demonstrează până la urmă și nevoia acestei campanii. De exemplu, ce ar trebui să faceți în cazul în care o persoană este suspectă de intoxicație cu alcool? Varianta 1. Să țineți la căldură. 2. Să le întindeți pe o parte. 3. Să lăsați să doarmă. 4. Să sunați după asistență medicală. Răspunsul corect este 3. Nu ar trebui să-l lăsați să doarmă, pentru că acea concentrație de alcool din sânge poate crește chiar și după ce persoana a dormit, ceea ce poate fi, evident, fatal. Eu la fel am răspuns tot la fel ca mulți dintre dumneavoastră. Apoi, de ce să nu consumăm alcool când luăm medicamente? Varianta 1 era efectul medicamentului poate deveni periculos de puternic, efectele secundare ale medicamentului pot deveni mai acute, medicamentele își pierd eficacitatea, în general nu există niciun efect. Și răspunsurile corecte sunt 1, 2 și 3. Evident, depinde de medicament și de cât alcool, dar amestecarea consumului de alcool cu medicamente este periculoasă întotdeauna. Și a treia întrebare, care este metoda corectă de a scăpa de macmureală? 1. Hidratarea organismului printr-un consum mare de apă. 2. Un duș rece. 3. O cafea tare. 4. Cui se scoate consumul de alcool, zic. Răspunsul corect este 1. Hidratarea organismului printr-un consum mare de apă, pentru că acea cauză a macmurelii, unica de altfel, este micșorarea creierului prin deshidratare. Pentru a scăpa corect de macmureală, organismul trebuie hidratat, de fapt rehidratat, printr-un consum mare de apă. Răspunsul simple până la urmă și mă bucur că domnul Victor Capra este aici alături de noi, pentru că este și foarte atent, și filmează. Hello!